Da. Bună ziua tuturor! Bine v-am găsit la cea de-a noua ediție a webinarului Arilog. Tema discuției de astăzi este Brexit și anume acordul semnat odată cu ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană. Acest eveniment a fost organizat cu sprijinul Groupama Asigurări, iar pe această cale dorim să le mulțumim pentru sprijin și totodată să invităm să sprijine în continuare acest tip de evenimente. Numele meu este Pleșcan Sergiu, sunt Transport Manager și membru al echipei de Global Trade and Compliance din cadrul companiei Zopas Industries, ZE-HIT, și am onoarea de a fi moderatorul dumneavoastră pentru acest eveniment. Mulțumesc Arilog pentru oportunitate și încredere. Așa cum spuneam, în cadrul discuției de astăzi dorim să aducem informații cât mai practice despre ceea ce înseamnă acest acord și cum pot fi puse în aplicare. Termenii cu comerțul cu UK să se poată desfășura și înțelege și despre cum au fost afectate operațiunile în schimbul de mărfuri cu Marea Britanie și ce s-a schimbat din punct de vedere vamal odată cu ieșirea UK din Uniunea Europeană. Invitații noștri și speakerii din această sesiune sunt Marius Gaiță, Customs Manager Eurocooper. Marius ne va vorbi despre regulile acestui acord și cum se aplică acest acord, focalizat pe regulile de origine și de second border. Bun venit, Marius. Luisa și Paul Mateescu, Pablo Logistics, care ne va împărtăși puțin din experiența lor practică prin prisma faptului că sunt o companie care au filiale și în România și în Marea Britanie. Bun venit. Bine v-am găsit. Și Juan Euro, Customs and Transport Manager, Decathlon, UK. De asemenea, și domnia lui ne va împărtăși din experiența Decathlon legată de Brexit și post-Brexit. Acum o să-i dau cuvântul lui Marius. Bună ziua! Mulțumesc, Sergiu, pentru prezentare. Mulțumesc, Arilog, pentru invitație. Eu zic să intrăm deja în acțiune. O să fac o scurtă prezentare despre acordul comercial și de cooperare între Uniunea Europeană și Marea Britanie, câteva informații despre regulile de origine și despre un termen pe care eu îl consider de foarte mare actualitate, de acest second border sau internal border odată cu ieșirea Marii Britanii din Uniunea Europeană. Haideți să începem cu prezentarea. Întotdeauna se spune că dacă vrei să înțelegi bine o poveste, trebuie să pornim de la început și acest lucru nu ne împiedică să mergem cu câteva luni în urmă. Mai exact, vorbim de luna decembrie a anului trecut, când la 24 decembrie a fost finalizat acest acord comercial și de cooperare între Uniunea Europeană și Regatul Unit, care a intrat în vigoare cu 1 ianuarie 2021. Acum, dacă vorbim despre mituri și realitate, până la urmă aceasta este tema webinarului de astăzi, aș vrea să prezint două mituri și, bineînțeles, partea de ce înseamnă chiar mythbuster a acestor mituri prezentate în sesiunea de astăzi. În primul și în primul rând, s-a vorbit foarte mult că acest acord între Uniunea Europeană și Marea Britanie reprezintă un acord de liber schimb fără precedent, care va aduce beneficii semnificative acestor părți, bineînțeles Uniunea Europeană și Regatul Unit. Bineînțeles, mai departe, tot ce înseamnă ca dispoziții, sunt prevăzute mult mai multe facilități
față de acordurile pe care Uniunea Europeană le-a semnat cu alte state și, nu în ultimul rând, fluxul de mărfuri între Marea Britanie și Uniunea Europeană va continua după perioada de tranziție, adică perioada de tranziție care a început în luna februarie, cred, anului trecut, 2020, și care s-a finalizat la 31 decembrie 2020. Și cum vă spuneam, acest flux de mărfuri, așa spuneau toate părțile implicate, că fluxul de mărfuri va continua fără nicio problemă și, bineînțeles, procedurile vamale vor fi simplificate. Până la urmă, haideți să vedem chiar realitatea. Până la urmă, Brexit înseamnă chiar Brexit, pentru că ce s-a stabilit la nivel de guverne trebuie pus în aplicare. Și anume, începând cu 1 ianuarie 2021, Marea Britanie a devenit o țară terță, așa se numesc țările care nu mai fac parte din Uniunea Europeană. Cele care fac parte din Uniunea Europeană se numesc state membre, iar restul se numesc țări terțe. Și acest lucru înseamnă că, sau a determinat că Regatul Unit practic a părăsit piața unică și Uniunea Vamală a Uniunii Europene și, nu în ultimul rând, libera circulație a persoanelor, a bunurilor, a serviciilor și a capitalelor între Regatul Unit și Uniunea Europeană a încetat. De aici și, să zic, problemele care au apărut odată cu 1 ianuarie 2021. De fapt, Uniunea Europeană și Regatul Unit constituie în acest moment două piețe separate, două spații juridice și de reglementări distincte. Adică aici vorbim în primul și în primul rând de reglementări vamale. Și acest lucru a creat bariere în calea comerțului cu bunuri și servicii, precum și a mobilității și a schimburilor transfrontaliere în ambele sensuri. Lucru de care a beneficiat atâta timp cât Marea Britanie a fost stat membru, a beneficiat de aceste facilități. Adică vorbim de libera circulație a bunurilor, a mărfurilor, a persoanelor și a capitalelor. Automat, odată cu ieșirea din Uniunea Europeană, s-au creat aceste bariere în ambele sensuri. După cum poate mulți dintre voi știți, inclusiv au apărut lucruri mai puțin plăcute, inclusiv partea aceea de confiscare a unor sandvișuri cu șuncă la frontiera olandeză, pentru că, bineînțeles, toate aceste mărfuri care intră fără anumite documente trebuie confiscate. Și aici vorbim în special la bunurile sau la produsele alimentare. După cum știți foarte bine, în mod normal, aceste controale sau în mare parte au loc la frontiera comună. Acum, care este frontiera comună, în principal cea mai importantă, frontiera cu Uniunea Europeană, deci vorbim de Franța. Dar în afară de aceste, să zic, controale sau formalități care au loc la granița comună, din punctul meu de vedere a apărut o nouă frontieră sau o nouă barieră care afectează foarte mult operatorii economici. Atât cei care, vorbesc aici în principal operatorii economici din România, și nu numai aceștia, dar și pe persoane fizice. Pentru că s-a creat, din punctul meu de vedere, o altă frontieră, o altă graniță, acest second border, în primul și în primul rând prin procesarea și verificarea declarațiilor vamale, care au loc acum, în special atât la punctul de plecare, dacă vorbim de export, cât și la punctul de destinație, adică în UK, dacă vorbim de import, sau dacă luăm fluxul invers, formalitățile vamale de export din UK și formalitățile vamale de import care au loc în Uniunea Europeană, respectiv în România. Și acest lucru, bineînțeles, influențează foarte mult acest flux sau libera mobilitate sau libera circulație a bunurilor. Un alt mit de care aș vrea să fac vorbire este cu referire la taxele vamale care sunt zero, pentru că așa este precizat în acest acord de liber schimb. Pe lângă acest parteneriat economic, vorbim de taxe vamale pentru mărfurile tranzacționate. În realitate, vorbim în principal de regulile de origine și, bineînțeles, tot în acord este precizat că în cazul în care mărfurile respectă anumite reguli de origine, doar atunci
se aplică sau se aplică taxe vamale zero sau cote zero, cum se spune, pentru mărfurile respective. De-am și gândit un slide în care, într-adevăr, toți cei care sunt implicați în aceste activități vamale cu Marea Britanie, trebuie să înțelegeți că nu trebuie privit doar ce este la vârful icebergului, adică ce este deasupra. Adică, da, avem taxe vamale zero, dar trebuie să vedeți și ce este în partea sau sub nivelul apei, sub nivelul mării, adică vorbim de regulile de origine, care sunt foarte importante. Mai ales dacă nu ați avut deloc, să zic, o experiență sau nu v-ați lovit de formalități, îndeplinirea de unor formalități vamale. E clar că aceste reguli de origine trebuie înțelese, trebuie aplicate și, bineînțeles, trebuie respectate cu strictețe. Ele sunt prevăzute în acest acord și aici vorbim în special de cumul de origine, transportul direct, informații referitoare la prelucrarea insuficientă, ce înseamnă, aici au fost chiar destul de mari probleme legate de atestatul de origine. Noi eram obișnuiți denumirea de declarație de origine pe factură, acest atestat de origine care se completează diferit în funcție de țara de unde pleacă marfa, adică vorbim de atestatul de origine care este completat de către operatorii economici din Marea Britanie și, bineînțeles, de acest lucru beneficiază importatorii în România și în UE. Și acest atestat de origine cuprinde informații cu privire la numărul EORI al exportatorului. În schimb, acest lucru sau declarația de origine sau atestatul de origine este puțin mai complicat dacă vorbim de operatori economici din Uniunea Europeană, în care avem aici diferențe de valoare, adică valoare până la 6.000 de euro sau peste 6.000 de euro a facturii de marfă. Peste 6.000 de euro, operatorul economic care face schimburi de mărfuri cu Marea Britanie trebuie să se registreze în sistemul REX. Deci de aici vedeți un alt capitol care chiar a fost un lucru, din punctul meu de vedere, a influențat negativ exportatorii sau exporturile din Uniunea Europeană către Marea Britanie. Aici vorbim și de declarația furnizorului, modul în care se acordă originea în funcție de materialele care intră în componența produsului finit. Sunt și aici tot felul de reguli, dar toate sunt legate de clasificarea tarifară atât a produsului finit, cât și a materiilor prime care intră în componența produsului finit. Deci de aici vedeți că doar menționarea că produsele au taxă vamală zero, din punctul meu de vedere, informațiile au fost chiar foarte, foarte puține și, într-adevăr, pentru un exportator este destul de greu, mai ales dacă nu s-a lovit de aceste informații până la 1 ianuarie 2021, este greu să înțeleagă sau să pună în practică aceste reguli de origine și, bineînțeles, de aceste reguli de origine beneficiază și importatorul până la urmă, pentru că el plătește taxe vamale zero. Bun, acum, din punctul meu de vedere, ar trebui ca tot ce se întâmplă ce ar trebui să se întâmple după această perioadă sau în perioada de post-Brexit, vedeți că se ține din ce în ce mai mult cont de operațiunile vamale și arată cât de este importantă vama pentru comerțul internațional în această lume globalizată. Și, bineînțeles, nu în ultimul rând, toți cei care aplică la aceste formalități vamale, și aici vorbim de importatori, de exportatori, de producători, de distribuitori, transportatori, trebuie să-și analizeze și reanalizeze, bineînțeles, toate procesele logistice, deoarece acestea nu mai sunt la fel cu cele care s-au desfășurat, s-au derulat până la 1 ianuarie 2021. Și aici vorbim, cum v-am spus, și chiar vreau să reiau această idee în care, din punctul meu de vedere, prin apariția acestei noi granițe sau acestei
noi frontiere, pe care eu am considerat-o sau denumită second border, în afară de cea de la frontiera comună cu Uniunea Europeană, va influența într-un mod extraordinar de puternic și bineînțeles că acest lucru trebuie să se reducă și în mod clar, evident, este benefic atât pentru importator, pentru exportator și transportator și trebuie ca acest lucru să fie foarte bine înțeles de toți cei care sunt implicați. Pentru a minimiza efectele negative acestui second border, ca soluții, vă recomand să apelați la comisionari vamali, care ei vă pot oferi această consultanță de specialitate. Trebuie să existe, nu în ultimul rând, o bună comunicare între părțile implicate, cum am spus și eu, între importatori, exportatori, transportatori și, nu în ultimul rând, cu autoritatea vamală. Operatorii economici, în momentul în care au de desfășurat sau de făcut operațiuni vamale, trebuie să prezinte documente conforme complete, care au o acuratețe crescută și, bineînțeles, toate acestea să respecte reglementările vamale, pe baza informațiilor pe care ori ei le au de la importatori sau la exportatori sau prin legătura directă cu comisionarii vamali. Și, bineînțeles, trebuie să se cunoască atât de importatori cât și de exportatori și, bineînțeles, de transportatori ce înseamnă, cum se desfășoară sau cum are loc un proces de vămuire cu Marea Britanie și, nu în ultimul rând, pregătirea formalităților vamale în avans, care toate aceste soluții duc la o minimizare a efectelor negative pe care acest second border l-a creat odată cu 1 ianuarie 2021. Eu vă mulțumesc pentru atenție și la momentul potrivit aștept întrebările pe care le veți pune sau le voi primi de la colegi care organizează acest webinar. Vă mulțumesc încă o dată. Mulțumim, Marius. Am să încurajez și am să rog pe participanți să folosească chat-ul pentru întrebări, astfel încât după prezentări să putem lua cât mai multe din cazurile practice sau întrebările, nedumeririle ori informațiile pe care cei care participă doresc să le adreseze speakerilor. Acum urmează Luisa și Paul Mateescu, Pablo Logistics. Bună dimineața! Bună dimineața! Vreau să salut cu mare drag privitorii acestei sesiuni live și să le mulțumesc că ne urmăresc. De asemenea, transmitem mulțumiri echipei de la Arilog și sponsorului Grupama pentru sprijinul pe care îl acordă, să aducem claritate în ceea ce înseamnă procesul post-Brexit și, mai mult decât atât, să-mi permiteți să vă prezint ceea ce am pregătit pentru voi în această zi frumoasă de iarnă și plină de iubire, pentru că noi românii sărbătorim Dragobetele. Câteva momente. Eu, alături de Paul Mateescu, reprezentăm Pablo Logistics, companie care 80% din activitatea pe care o întreprinde transportă în sistem maritim containere full și în regim de grupaj. Asta este activitatea noastră, iar 90% din activitate se desfășoară în teritoriul britanic și cealaltă proporție de 10% se desfășoară în România. Importul și exportul din UK către Uniunea Europeană și din Uniunea Europeană către UK. Eu am încercat aici să prezint la secțiunea de import. Se vede?
Da, e ok. Bun. Eu am încercat să prezint în secțiunea de import cu aceste mici iconițe cum ar trebui să se desfășoare procesul de import în termeni în care ar trebui să fie cunoscuți de către importator, respectiv exportator. Astfel că am notat de la 1 până la 9 toți pașii importanți. Iar la punctul 1 avem fabrica producătoare, de unde se cumpără bunurile, iar importatorul le achiziționează din afara Regatului Unit și partenerii stabilesc termenii în care se desfășoară procesul de cumpărare folosind Incoterms. Deci, în sarcina cui va pica transportul și ce riscuri își asumă fiecare. Mai departe, la punctul numărul 2, este vorba despre întocmirea sumară de intrare care se numește NSE, Entry Summary. Pentru ca mărfurile să părăsească România, de exemplu, transportatorul trebuie să depună această declarație sumară. Uneori este denumită, o să vedeți că cei care deja lucrați în acest domeniu, o să fie denumită ca și declarație de siguranță și securitate, iar prin intermediul sistemului de control al importului, aceasta poate fi verificată. NSE trebuie depusă în anumite limite de timp. De exemplu, dacă se utilizează transportul maritim, Entry Summary, această declarație se depune cu 24 de ore înainte ca mărfurile să fie încărcate la bordul navei. Declarația NSE trebuie prezentată în primul port de sosire pe teritoriul vamal al Marii Britanii. În acest fel, ofițerii vamali pot opri importul dacă au suspiciuni cu privire la natura mărfurilor. La pasul cu numărul 3 se analizează riscurile și posibila intervenție a autorităților. Autoritatea vamală din UK poate efectua o validare a siguranței și securității datelor, iar în cazul în care mărfurile nu sunt permise să fie expediate din diverse motive, vama poate emite un număr de referință al mișcării, cunoscut sub numele de MRN. Pentru transportul maritim, dacă există un pericol iminent, vama trimite un mesaj transportatorului prin care îl anunță că nu se poate încărca. Aici voi face o scurtă remarcă și voi întări ceea ce antevorbitorul nostru a spus cu privire la originea mărfurilor. Este foarte important de tipul de marfă care este transportat. Continuând cu punctul numărul 4, transportul mărfurilor. Mărfurile sunt transportate în țara importatorului dacă toate celelalte condiții menționate de mine anterior au fost respectate. Încă o dată fac precizarea că această prezentare este doar pentru a înțelege mai bine în condiții normale de lucru cum se desfășoară acest proces de import în relația cu Marea Britanie. Punctul cu numărul 5, sosirea mărfurilor. Când nava cu bunurile de import ajunge în Felixstowe, de exemplu, punctul de intrare pe teritoriul vamal al Marii Britanii, transportatorul prezintă mărfurile la vamă, astfel că vama va genera un mesaj de tipul aviz de sosire atunci când a identificat marfa. Pentru porturile ce au sisteme electronice se generează o înregistrare computerizată cu o referință unică de expediere care este alocată acestui transport. Continuând cu punctul numărul 6, culoarele vamale. O declarație vamală de import poate fi depusă înainte de sosirea fizică a mărfurilor. Odată mărfurile ajunse, declarația de import este validată de HMRC, Her Majesty Revenue Customs, instituție care se ocupă doar cu acest aspect,
iar declarației vamale îi se alocă un culoar de vămuire, adică ce regim va avea: import, export, tranzit și așa mai departe. Paul, dacă dorești să preiei? Da, aș fi preferat să continui totul ca să înțeleagă oamenii mai bine. Eu o să rămân să răspund celor care vor pune întrebări. Aș prefera să rămân acolo pentru că sigur vor avea nevoie de parte mult mai practică de a înțelege mult mai bine lucrurile cum se desfășoară. În regulă, pentru că pentru acest culoar vamal există niște detalii mai de amănunt, mai de profunzime. Da, eu cred că ascultătorii nu știu dacă îi interesează că containerele de obicei ies ori pe roșu, ori pe verde, ori pe galben și în funcție de culoarea și culoarul pe care îl primesc vor face documentație sau fizic sau... Astea cred că sunt deja lucruri mult prea avansate, iar partea asta cred că e fix pentru noi, pentru comisionari, să știm. Da, există niște culoare cu niște culori și în funcție de culorile primite se fac anumite operațiuni în vamă. Dacă primește culoare verde, trece fără nicio problemă. Înseamnă că toate lucrurile sunt ok, plățile sunt primite, exact cum se întâmplă și la noi import în Constanța. În momentul în care bagi în sistem AEO și ai plăți, ai absolut tot, după 2 ore primești liber de vamă, primești cai și pe culoare verde și trimiți camionul să ia din CSCT, să-ți ia containerul și să se ducă la descărcare. Sau dacă e în tranzit, să plece la vama de interior. Atunci eu voi continua cu următorul pas, cu pasul de la numărul 7. Plasarea mărfurilor sub un regim vamal. De îndată ce mărfurile au ajuns în Marea Britanie, vama le atribuie un regim vamal la cererea, bineînțeles, importatorului. Mărfurile sunt depozitate temporar sub supraveghere vamală înainte de a fie, și aici avem 3 posibile situații, fie sunt eliberate pentru liberă circulație, fie sunt plasate sub un regim special, fie sunt exportate în afara teritoriului vamal. Continuând cu punctul numărul 8, finalizarea vămuirii. Dacă, bineînțeles, toate cele de mai sus au decurs normal. Plata taxelor și eventualelor impozite. În situația în care însă importatorul alege să elibereze mărfurile pentru liberă circulație, taxa vamală, taxa TVA și orice alte taxe relevante sunt colectate imediat, cu excepția cazului în care importatorul are un cont de amânare a taxelor. Astfel că în situația în care importatorul este autorizat să declare mărfurile la o procedură specială vamală, este posibil ca taxele și impozitele să nu fie datorate în acest moment. Punctul 9 și finalul. Toate operațiunile vamale au decurs normal, regimul vamal a fost plasat, taxele TVA au fost plătite, încă o dată cu remarca că nu este o situație specială, transportul se poate face la sediul importatorului, mărfurile sunt eliberate din vamă și nu mai sunt sub supraveghere vamală, acestea aflându-se acum sub regimul vamal care le-a fost alocat. După vămuire și eliberare, mărfurile sunt disponibile pentru colectare. Atunci când ne confruntăm cu o operațiune de export, noi am luat în vedere un exemplu foarte simplu, acela al unei fabrici producătoare de pantofi. Iată în câteva cuvinte cum se prezintă situația. Ce trebuie să facă pentru export acest producător de pantofi? În primul rând, trebuie să obțină certificatul numărul EORI, după care
merge și caută serviciile unui declarant vamal. Încă o dată fac remarca că toate acestea sunt în condiții normale de lucru și fiecare a înțeles ce parte are de făcut în acest proces, pentru că sunt implicate, iată, mai multe părți. După ce găsește o societate care poate depune pentru el documentele, producătorul procesează comanda de la clientul lui și se întocmesc documentele pentru export. Ce înseamnă documente de export? Factură și packing list în primul rând, ambele fiind transmise declarantului vamal. Și de ce am spus în primul rând? Pentru că în funcție de tipul produsului pot exista și certificate de altă natură. Declarantul vamal primește aceste documente de la producător, le introduce în sistemul vamal și primește un cod unic de referință, Unique Consignment Reference, pe care îl transmite exportatorului. Exportatorul primește în copie declarația vamală de export, iar comanda se predă transportatorului cărăușului pentru export. După ce marfa a părăsit teritoriul UK, exportatorul va cere mesajul de plecare a mărfii efectiv. Dar asta se face numai după ce marfa a fost încărcată pe navă, cum este situația exemplului pe care eu l-am prezentat aici. Mare atenție, acest document certifică ieșirea din Marea Britanie. Cei care uită să-l ia acest document de la cel care face exportul va avea documente incomplete, deci va avea fără ieșirea efectivă, deci fără acest mesaj, că este un mesaj pe care îl va primi de la comisionarul lui, nu are operațiunea închisă. Te rog. Ce ar putea merge prost în desfășurarea acestui proces? Dacă nu se respectă introducerea corectă a datelor pentru a emite această declarație de export, putem avea surprize de genul întârzieri costisitoare în port, aeroport, frontieră, în funcție de modul de transport pe care cei doi parteneri îl aleg, scutirea de taxe și TVA anulate, se poate face sechestru de bunuri, poate perturba afacerea și se ajunge până într-acolo încât se aplică sancțiuni fiscale sau penale. Foarte mare atenție la controalele de export și import. În termeni generali, Guvernul Marii Britanii menține un anumit control asupra exporturilor și importurilor lor. În funcție de categoria de mărfuri și de celelalte țări implicate, acesta poate institui interdicții directe, restricții, care deseori necesită licențe, sau nu ar putea exista restricții. Iar aici voi da foarte scurt un exemplu, acela al importului în Marea Britanie din Iran a produselor de oțel. Pentru a importa în Marea Britanie acest tip de produse, bineînțeles că există licențe și certificări speciale, fiind o marfă cu regim special. Există multe reglementări care detaliază aceste controale, dar pentru un anumit produs puteți să găsiți câteva date căutând codul mărfii în tariful comercial al Regatului Unit sau puteți cere sprijinul unui specialist comisionar vamal. Chiar și întrebând la HMRC, cei de la HMRC răspund și chiar dacă în acest moment sunt supra solicitați, răspund și încearcă să ajute pe toată lumea ca să-și facă activitatea cât mai bine. Iată, aceasta a fost scurta noastră prezentare. Sper din tot sufletul că ne-am făcut înțeleși și dacă vă putem sta la dispoziție, bineînțeles că aveți datele noastre de contact. Vă mulțumim pentru moment. Da, mulțumim. Acum o să-l invit pe Juan
Lauro, astăzi în trade manager la Decathlon. Mulțumesc, Sergiu, și mulțumesc, Riloc, pentru invitația. Da, așa cum am discutat, eu nu am nicio prezentare. Ce vă propun este un pic să începem să primim întrebări. Sigur, sunt multe interesante, să le analizăm, să încercăm să vă răspundem la toate. Și după prezentarea colegilor mele, eu sunt de acord. HMRC, din perspectiva la un operator economic din UK, este tot timpul disponibil, tot timpul încearcă să răspundă la întrebări. Au și deschis un serviciu de chat în care funcționează, cred că de la 8 dimineața până la 8 seara. Tot timpul sunt disponibile, chiar dacă este un serviciu, un level 1 de răspundere, nu sunt foarte experți. Ei tot timpul încearcă să te redirecționeze către departamentul potrivit în cazul în care întrebare sau problema este una mai complexă. Și din punctul ăsta de vedere, da, mai putem să zicem că jos pălărie cu HMRC, pentru că chiar dacă acordul de Brexit a ajuns foarte târziu, chiar astăzi fac 2 luni de când s-a semnat și s-a publicat, 24 decembrie, parcă a fost când s-a agreat acordul, ei au reușit, cu toate măsurile care au luat înainte, să nu se oprească activitatea la niciun operator economic. Nu? Au luat diferite măsuri înainte, cumva să zicem că, de exemplu, eu, ca operator economic, Decathlon, până acum nu am făcut nicio declarație vamală. Avem oportunitatea de a decala toate declarațiile vamale timp de 6 luni, atâta timp de cât bunurile importate în UK nu sunt bunurile considerate de risc. Bunurile considerate de risc nu sunt multe, sunt doar uleiuri, țigări, produse care sunt mai delicate. Dar alimente, nu știu, produse textile, încălțăminte, toate astea, noi chiar putem să le decalăm 6 luni. Nu trebuie să plătim taxele vamale, nu trebuie să plătim TVA. Și în iulie este limită când trebuie să începem să facem declarațiile vamale pentru camioane și containerele primite în primele luni al anului 2021. Sergiu, dacă ești de acord, eu propun, cred că avem deja primele întrebări și putem începe cu ele. Da, este o întrebare din la participanți. Declarația vamală de export, odată introdusă, generează ulterior T1 la inland border pe baza LRN. Marius, cred că ai putea răspunde tu. Da. Dacă vorbim de ce înseamnă formalități vamale din România către UK, în momentul în care, deci avem 2 variante. Partea de export se numește ECS și atunci automat acest document de fapt include și tranzitul, dar până la frontiera comună cu Marea Britanie, adică putem face ECS până în Franța. Există și varianta de export SAD plus T2, înseamnă că această partidă de marfă va ajunge până la destinație la biroul vamal din Marea Britanie. Cam astea sunt variantele din România către Marea Britanie. Cred că întrebarea era din Marea Britanie către România. Ok. Cine ar putea să răspundă? Adică pe baza LRN, dacă se generează ulterior un T1 către România. Sistemul eu nu este... sunt exploatator. Da, te rog. Sistemul este similar. Deci, da, e adevărat că acolo sunt 2 sisteme prin care se depun declarații. Nu este unul singur cum este în România. Există 2 sisteme separate, unul pentru export, unul pentru import. Dar da, este fix la fel ca și la noi. În momentul în care se depune exportul, automat până în graniță este cu tranzit. Ok. Momentan nu sunt întrebări, așa că am să pun eu o întrebare.
Sunt un exemplu. Importăm din China 2 produse asupra cărora intervenim cu proces de preluare și montare, astfel încât să obținem un produs nou cu o încadrare tarifară diferită de cele 2 produse neoriginare. Cum se calculează valoarea materialelor neoriginare? Cum putem obține autorizație ca să putem pune pe factură declarația de origine? În acest moment, declarația de origine se pune pe proprie răspundere și este acceptată până la finalul lui 2021, dar de anul viitor ce se întâmplă? Este întrebarea pusă în prealabil de cineva care participă. Răspund eu, nu? Te rog. Ok, bun. Dacă vorbim de origine, așa cum am făcut câteva remarci în prezentarea mea, trebuie să se cunoască foarte bine atât clasificarea tarifară, adică încadrarea tarifară a materiilor prime și a produsului finit. În acest acord există o listă cu tot ce înseamnă reguli aplicabile pentru fiecare clasificare tarifară a unui produs finit. Adică vorbim de reguli valorice, reguli de prelucrare, reguli de exemplu în care se pot folosi doar materiale neoriginare care au poziția tarifară, adică primele 4 cifre diferite față de cea a produsului finit. Deci, nu există, din păcate, nu există o singură regulă cu privire la incorporarea unor materiale neoriginare într-un produs finit pentru a deveni un produs original, ci trebuie să cunoaștem, cum am spus, trebuie să cunoaștem clasificarea tarifară a materiilor prime și, bineînțeles, a produsului finit. După aceea se consultă acea anexă din acord și vedem regula aplicabilă pentru acel produs. Dacă vorbim despre REX, există un ordin național cu privire la obținerea acestei înregistrări ca și exportator înregistrat. În momentul de față se poate aplica atât în format de hârtie cât și electronic. Toate aceste informații le găsiți și multe altele le găsiți pe site-ul Autorității Vamale Române, www.customs.ro. Și, bineînțeles, în momentul de față, ca exportator, atâta timp cât se respectă regula de origine, puteți să faceți export de aceste produse finite până la valoarea de 6.000 de euro. Peste 6.000 de euro trebuie să deveniți exportator înregistrat. Și, bineînțeles, în momentul în care se face un export, se înscrie într-un document comercial, în principal în factură, se trece acea frază sau declarație de origine sau atestat de origine, se menționează împreună cu numărul REX pe care îl obțineți de la autoritatea vamală. Adresele, bineînțeles, informarea se face către Direcția Generală a Vămilor. Poate ar fi important, Marius, să spunem celor care participă data limită pentru care un exportator din România trebuie să se înregistreze REX pentru a putea declara originea mărfurilor. Nu există niciodată limită. Deci, în mod normal, el ar trebui în momentul în care vrea să facă un export, el trebuie să menționeze numărul REX pe declarația vamală de export, adică pe factură. Dacă nu îl are, nu poate să-l facă. Adică marfa poate să o trimită fără acel REX și ulterior, bineînțeles, să-l obțină și să prezinte autorității vamale la destinație, să retrimită acea factură cu numărul REX. Ok. Haideți să preluăm, că au mai ajuns câteva întrebări. Ce este acest LRN? Luisa, Paul? Preferăm să lăsăm pe Marius să răspundă, pentru că el a mai menționat puțin mai devreme
sistemele prin care se face exportul și automat am menționat acest LRN. Eu vorbesc de MRN în principal, adică de numărul de înregistrare. LRN este un număr local pe care îl menționăm pe declarația vamală. Nu este, din ceea ce știu eu, nu influențează operațiunea de export, ci doar MRN-ul pe care trebuie să-l aibă, adică declarația vamală de export pe care trebuie să o aibă transportatorul când pleacă cu marfa către destinație. Cred că este vorba de MRN, nu de LRN. Aici nu. Cred că se referă la LRN-ul din Marea Britanie, pe baza căruia se face declarația de export. De acolo, și pe baza căruia se face T1. După cum am spus, sistemele sunt similare, doar nu au inventat apa caldă, după cum știm toți. Și automat este fix același lucru ca și aici în țară MRN-ul. E vorba doar de... Da. Exact. Eu aș menționa doar o singură chestie, da. Aș menționa că noi vom avea două tipuri de MRN acum. Unul este declarația care au vorbit colegii de la Pablo Logistic. Este un MRN care se va folosi doar pentru transport. Și va exista alt MRN, MRN-ul clasic, care știm toți, care apare pe declarația vamală de export sau de import. Este foarte important să nu le încurcăm, pentru că amândouă vor fi obligatorii ca să se poată face un import în UK. Momentan, MRN-ul de transport, declarația asta, Safety and Security Declaration, este doar voluntară, trebuie să fie obligator la transport rutier, cred că din 1 aprilie. Dar celălalt MRN este unul care devine obligator din momentul în care se întocmește o declarație vamală, fie de import, fie de export. În legătură cu LRN, eu înțeleg la fel. LRN-ul este un număr care se folosește local. Poate dacă se face un tranzit în aceeași țară, dintr-un oraș în altul, dintr-o locație, un bonded warehouse, să zicem, la altul, asta se poate folosi un LRN. Nu impactează din punctul meu de vedere exporturile, importurile între UK și România. Da, MRN-ul este cel mai important. Da. Exact. Asta e obligator. Deci LRN este egal MRN? Întreabă același domn. Da. Okay. Nu, aș zice că nu, pentru că LRN se poate folosi doar în țară. Exact. Un LRN este, hai să punem un exemplu practic, eu primesc un container în Southampton și vreau să-l trimit într-un depozit vamal în Northampton sau aproape de Londra. Voi folosi un LRN pentru asta. Un MRN se va folosi, din exemplu, dacă primesc un container în Constanța și vreau să-l trimit cu un tranzit până în UK. Atunci voi folosi un MRN. MRN trebuie să-l înțelegem așa ca un număr internațional, LRN un număr local. Ok. Haideți să luăm următoarea întrebare. La un import din UK, documentul sanitar comun de intrare în UE se poate face și în Franța sau este obligatoriu la destinație? Marius, cred că... Sau Juan, cine... Din punctul meu de vedere, acest lucru trebuie făcut la punctul de intrare în Uniunea Europeană. Eu am un caz similar. Da, eu am un caz similar, dar invers. Noi aducem în UK alimente din astea vorbit energetice, din astea care puteți cumpăra în magazinele Decathlon. Le aducem în Spania și încercăm acum să ne permită vama din Franța să depunem declarațiile acolo. Fiind Decathlon o firmă franceză și producția în Franța, din motive logistice ele sunt stocate în Spania
și noi încercam să facem declarația. Trebuie să fie un acord între Franța și Spania pentru acest topic și legea, da, permite chestia asta, dar sistemele vamale trebuie să comunică între ele. Asta e foarte important. Deci dacă noi facem o declarație vamală cu ieșirea indirectă, să zicem că am încărcat un camion, în exemplu asta în Spania, ieșirea se face prin Franța, prin Calais, declarația asta vamală se va închide în Calais și acolo se va întocmi declarația vamală de import, fie simplificată, fie una deja suplimentară. Este foarte important să comunice vama din Spania cu vama din Franța să accepte MRN-ul emis din Spania pentru declarația asta. Asta este înțelegerea care o facem noi la import. Dacă nu, bineînțeles, vama din UK poate nu acceptă să se facă importul. În celălalt sens, nu știu exact cum răspunde. Nu știu dacă vama din România poate accepta o declarație făcută în Franța. Bine, mulțumim. O să luăm o scurtă pauză de 1 minut, după care vom relua întrebările. Pe curând. Mulțumim celor de la Grupama încă o dată pentru susținere. Haideți să reluăm. Am eu o întrebare pentru Juan. Volumul cel mare de transporturi sau, de camioane pe care îl aveți, ce porturi folosiți? Care este ruta principală sau secundară pe care o folosiți? La noi depinde foarte mult de origine. Noi avem în jur de 3000 de camioane, cred anul ăsta vom avea 3000 de camioane. Depinde foarte mult de transportator, ce ne propune, bineînțeles, tip de transport, dacă este unul multimodal sau doar rutier sau source, cum containerele de la Pablo. Dar aș zice că mare majoritatea trece prin Calais. Marea majoritate zice că trece pe acolo. Fiind la noi, noi avem Calais, da, este nordul Franței. Da, cam pe acolo trece marea majoritate. Dar noi rămânem flexibili, noi avem o comunicare constantă cu transportatorii noștri. Dacă vedem că este foarte aglomerat, încercăm imediat să găsim o rerutare și să găsim altă ieșire. Bineînțeles, acum e mult mai greu, după Brexit, să facem chestia asta, pentru că, după cum știți, la declarația vamală de export, noi trebuie deja să specificăm care va fi ieșirea din Uniunea Europeană. Deci termenul limit pentru asta la noi este momentul de încărcare.
din momentul ăsta noi suntem în contact, comunicare cu transportator. Dacă ei decid să mergem pe alta vamă, pe altă ieșire, noi rămânem flexibili, comunicăm cu echipa noastră de vama și modificăm punctul ieșirii. Din ce știți, Juan, produsele perisabile, fructe, legume, alimente, vor avea sau au prioritate la trecere? Sincer, noi nu importam chestiile astea, dar în principiu aici se ia foarte mult în considerare operatori economici care au IO sau simplificări vamale. Cu asta mă refer, majoritatea operatori economici aici funcționam cu CFSP, care este Customs Fund Simplification. Asta înseamnă că noi putem face o predeclarație înainte să ajungă camionul la trecere. Și din momentul în care facem predeclarația asta, deja știm dacă camionul trebuie să se oprească la un control sau nu trebuie să se oprească la un control. Asta ajută foarte mult să nu avem cozi intense, acolo interminabile, din cauza controlelor vamale, bineînțeles. Asta ar fi procedura ideală, să se obțină procedura asta simplificată, să se depună, nu ia mai mult de 20-30 de minute și după aia ulterior bineînțeles se poate face declarația complementară. Nu știu, Luisa și Paul, dacă voi că aveți traficul asta, dacă lucrați la fel, cred că noi așa o să vom lucra în următoarele luni. De regulă există societăți care fie fac operațiuni de import, fie fac operațiuni de export separat pentru categoria de alimente și băuturi, alimente perisabile chiar. Adică dacă în România un comisionar vamal le face pe toate, acolo lucrurile sunt foarte clar stabilite. Un comisionar face importuri, un comisionar face exporturi, iar o altă categorie de comisionari, altor categorii de comisionari, mai bine spus, le sunt alocate aceste produse cu regim special, alimentele. Și încă este un mic haos la trecere și în portul Dover, pentru că este lipsă de personal, oamenii nu sunt atât de pregătiți precum ne-am fi dorit și există aceste întârzieri. Da, mulțumim. Există o altă întrebare de la participanți. Cine trebuie să depună ENS la import în UK? Marius, cred că nu funcționează microfonul tău. Ok, te auzim. Acum te auzim. Da, e vorba de declarația sumară de intrare. Acum, nu știu cum e. Entry, da? Așa, bun. Da, din punctul meu de vedere este transportator. Nu știu, Paul, Luisa, ce credeți voi? Exact. Se poate depune de transportator sau chiar și de importator. Dacă își ia autorizație și ia badge-ul de la HMRC, își poate depune singur declarațiile. Anglia are hai să-i spunem, un lucru bun față de ceea ce știu eu din sistemul vamal românesc. Importatorul își poate depune singur declarațiile, chiar dacă este mare, chiar dacă este mic. Iar în cazul în care depune printr-un comisionar, acel comisionar este, hai să-i spunem, ca un scrib. Deci el ia doar niște date și le depune. Răspunderea lui rămâne doar la acele date. Ce a primit cu ceea ce a depus. Restul de răspundere delictuală și așa mai departe în privința tranzacției rămâne la importator sau exportator, bineînțeles. Lipsa de documente, lipsa de autorizații rămâne la importator/exportator. Adică comisionarul nu are ca la noi o parte
nu este tras delictual în acest angrenaj. El este doar fix cel care e ca o interfață. Pentru că importatorul nu știe să-și facă documentele, automat ajunge la acest comisionar. Ăsta este, hai să-i spunem, lucru bun al Angliei. Lucru rău în momentul ăsta că cei care nu au lucrat în afara Uniunii Europene, nu au avut exporturi sau importuri în afară de acest flux între Uniunea Europeană și Marea Britanie, acum s-au lovit de un val de informații, nu reușesc să le înțeleagă și din acest motiv au invadat, ca să spunem așa, pe comisionari. Comisionarii sunt mai mult decât depășiți și 90%, chiar 99% pot să spun, nu mai iau nicio firmă în plus să facă declarații. Avem și noi la rândul nostru clienți care efectiv au ajuns cu camioanele în Anglia și nu au reușit să facă vamă. Deci nu au reușit să depună absolut nimic, li s-a dat drumul din Dover și nu au niciun fel de... Adică le-a rămas, le-a spus aveți termen până la 1 aprilie să depuneți acte. Nu a reușit nimeni să facă pentru ei acest lucru. Haideți să dăm și un sfat practic. Pentru cineva care, nu știu, nu a mai făcut, cum spuneai tu, Paul, export sau import și s-a trezit că are relații cu Marea Britanie și trebuie să facă export sau import din Marea Britanie. Ce condiții de livrare ar trebui să folosească sau ar fi indicat astfel încât partea lui de formalități sau partea lui de riscuri să fie cât mai mică? Cum să vândă și cum să cumpere să fie oarecum avantajat? Greu de spus. În primul rând, acești termeni sunt termeni contractuali dintre vânzător și cumpărător. Ei își stabilesc, în funcție de prețuri, în funcție de multe alte lucruri, își stabilesc aceste condiții de livrare. Dar din punctul meu de vedere în acest moment, pentru o firmă care importă în Marea Britanie, cel mai bine e să ia un cost and freight ori ceva în zona în care va trebui să-și acopere doar partea de inland din Marea Britanie. Mai puțin să intre pe teritoriul Uniunii, adică să ia un ex-works sau altă condiție de livrare. Și viceversa, adică undeva să se oprească răspunderea contractuală la graniță. Sub o formă și din punctul meu de vedere ar trebui ca fiecare parte să-și rezolve formalitățile vamale în țara de plecare sau de destinație, cum ar veni. Deci dacă avem un exportator din România, ar trebui să-și facă el formalitățile, să înțeleagă ce documente are nevoie, să discute cu transportatorul, să discute cu un comisionar vamal, să facă, bineînțeles, acele etape. Dacă n-a mai făcut formalități vamale, să-și obțină numărul EORI, să întocmească corect o factură care reprezintă până la urmă documentul comercial cel mai important, pentru că acolo sunt informațiile de bază care sunt folosite atât în declarația vamală de export, cât și în declarația vamală de import din UK. Ar trebui să înțeleagă ce înseamnă această operațiune vamală și, bineînțeles, dacă aduce o marfă din UK, ar trebui să lase pe exportatorul din UK să-și facă el formalitățile vamale. Adică să fie un FCA, da? Să-și facă formalitățile vamale în UK și, bineînțeles, să înțeleagă că
până la urmă, dacă are de plătit taxe vamale sau nu, pentru că în multe situații, chiar vorbim de origine, taxele vamale sunt zero doar dacă se respectă acele reguli de origine. Și chiar am avut situații în care marfa, chiar este foarte surprinzător, dacă marfa are origine UE, da, și o aduci din Marea Britanie, vrei să faci o punere liberă circulație, nu este de recomandat, pentru că trebuie să iei în considerare că sunt mărfuri returnate și se aplică alte articole din codul vamal. Dacă faci o operațiune de punere liberă circulație normală, te vei trezi cu plata taxelor vamale. Dacă, în schimb, este o marfă returnată, adică a fost o marfă exportată de origine UE, ajunsă în UK și după aceea este trimisă iar înapoi în UE, atunci se merge pe varianta de reimport în care nu se plătesc aceste taxe în baza articolului 203 din codul vamal. Cam asta ar trebui să fiecare parte implicată să cunoască foarte bine bucățica lui. Cu cât încerci sau acest lucru poți să-l faci dacă vrei să deții controlul, să faci un DDP sau să faci alte operațiuni, e bine să treacă o bună perioadă de timp sau să înțelegi foarte bine ce se întâmplă și în țara de destinație. Vorbindu-l de regimuri vamale mai devreme, Marius, haideți să luăm un exemplu practic trimis de cineva care participă la eveniment. Exportăm definitiv o cantitate de 100 de bucăți dintr-un produs. Peste o perioadă de timp, să spunem 30 de zile, clientul ne solicită să returneze 10 bucăți, invocând faptul că produsele nu sunt conforme. Cum trebuie procedat, ținând cont că după ce trimitem aceste 10 bucăți, noi le verificăm și dacă ajungem la concluzia că doar 2 prezintă defecte, celelalte 8 trebuie să trimitem înapoi clientului? Bun, în principal, în afară să zic de operațiunea de import și export, ceea ce foarte mare atenție la această întrebare se leagă de informațiile pe care le-am dat cu câteva minute în urmă, e vorba de mărfuri returnate. Dacă se face dovada că marfa este aceeași și nu a suferit nicio transformare și se readuce înapoi, se poate face acel reimport. Dacă există o parte de prelucrare sau în momentul în care se face o reparare în mod constant, atunci, într-adevăr, trebuie să luați în considerare partea de perfecționare activă, în care trebuie să obțineți o autorizație dacă faceți această operațiune destul de frecvent. Dacă nu, eu aș merge doar pe partea de export definitiv și de reimport și după aceea retrimitere înapoi în Marea Britanie. Dar partea cea mai, dacă acest lucru sau acest aspect se întâmplă des, atunci, într-adevăr, trebuie să mergem pe operațiune de perfecționare activă, care implică e un alt regim vamal și, bineînțeles, pentru aceasta aveți nevoie de autorizație de la autoritatea vamală. Așa văd eu lucrurile. O altă întrebare tot legată de produse. Clientul nostru primește de la pacienți rame de ochelari în custodie pe care ni le trimite nouă spre a monta lentile și apoi le trimitem înapoi în UK. Cum trebuie să procedeze clientul nostru, care este societate de comercială B2B? Ramele nu sunt cumpărate, nu sunt cumpărate, da, ca să ni se poată factura. Ce preț trebuie să factureze clientul nostru pentru a emite factură pro formă, pentru că ramele nu trebuie achitate de noi la extern? Aici e foarte clar, vorbim de perfecționare activă, adică se trimite o marfă din UK, eu așa înțeleg, se trimite o marfă din UK, ajunge în România la prelucrat și, bineînțeles, după ce se încheie operațiunea de prelucrare, transformare, se retrimite produsul finit către Marea Britanie. Valoarea trebuie să fie cea normală a acelui produs. Nu se poate impune o anumită valoare. Dar, având în vedere că această factură nu este achitată, trebuie să luați în considerare că e o factură pro formă și nu se încasează
și nu se încasează această marfă. În momentul în care se încheie formalitatea vamală și, bineînțeles, se prelucrează și după aceea se retrimite produsul finit, se facturează doar manopera, ceea ce adică ce face efectiv firma din România. Adică facem o introducere temporară pe spațiu comunitar și după aia închidem. Se plasează, în primul și în primul rând, se plasează în perfecționare activă, se prelucrează și pe urmă se face un reexport de produs finit prelucrat către Marea Britanie. Da, această operațiune, cum am menționat și anterior, se face doar pe baza unei autorizații de perfecționare activă, dacă această operațiune se derulează în mod frecvent. Dacă are loc o singură operațiune, se poate face procedura simplificată, adică prin declararea acestor bunuri pe bază de declarație vamală. Haideți să trecem puțin și la transport aerian. Întreabă cineva, există un anumit procent din valoarea transportului declarat pe factură atât la import în România cât și la import în UK, sau toată valoarea transportului se ia în calcul la valoarea în vamă? Există. Bineînțeles că există. Nu știu acum dacă s-a publicat o listă nouă după Brexit, dar există. Dacă căutați pe Google Air Transport Cost Customs UK, sigur va apare. Dacă nu mă înșel, România UK este 5%, costul care trebuie luat în considerare. Pot să fac un research acum rapid, care trebuie să-l am undeva, dar cred că toată partea asta de Europa este un 5%. El diferă. Eu cred că da, nu, Marius? Da. Da, asta se ia în considerare în funcție de distanță până la primul punct de intrare în Uniune, în principiu, sau în cazul ăsta în UK. Din motivul ăsta e foarte, foarte scurt și procentul e foarte mic între UK și Europa, pentru că intrarea în Uniunea Europeană se face imediat. Dacă îmi permiți, Sergiu și ceilalți colegi, a făcut Marius o referire la documente și aspectele care trebuie să se regăsească cu precădere în factură. În afară de datele de identificare ale cumpărătorului, respectiv vânzătorului, este important să țineți cont că trebuie să adăugați numerele EORI ale celor doi, alături de codul mărfurilor pentru fiecare produs pe care îl aveți trecut pe factură. Este un aspect de care Vama UK, cel puțin în portul Dover, se ține cont. Și trebuie să învățați că dacă aveți exporturi către Marea Britanie, aceste indicații pe factură vă ajută și nu vor fi întârzieri în procesul de vămuire. Pe factură se mai trece și codul de bare pe care îl aveți pe cutiile de marfă, pentru ca vama, dacă îl trage la control fizic, să-i fie mult mai ușor să identifice marfa și să scape repede, să nu stea. Deci este un plus dacă veți trece și acel cod de bare în factură, în locul, pe poziția respectivă din factură. Dacă tot vorbim de factură și detalii despre factură, din experiența mea, e foarte important packing list-ul să fie cât mai detaliat, în sensul în care greutatea brută și netă să fie, bineînțeles, cea reală, nu încape dubiu, dar să fie
fiecare colet trecut cu HS codul lui, astfel încât declarația vamală când se întocmește, care se întocmește pe coduri vamale, să se poată face clar suma de greutate brută și netă pe fiecare cod vamal în parte. Să nu fie trecut doar total. Întocmai, Sergiu, este foarte important de asemenea să se țină cont în mod special de greutatea netă care se trece pe packing list. Deci Mersiu este interesat mult mai mult de greutatea netă decât de cea brută. Alte sfaturi este și normal să fie așa. Eu, din exemplu, noi unde punem mult accent este tot timpul și pare că nu este o chestie grea, dar se întâmplă, este să fie greutatea netă tot timpul la fel în packing list și în factura comercială. De multe ori se întâmplă, nu știm cum, nu știm de unde, dar se întâmplă să fie o diferență, chiar dacă e mică, chiar dacă vorbim de grame. Asta imediat sare în ochi la un control documentar la VAMA și imediat se oprește marfa imediat și stăm ore, zile până se rezolvă problema. Deci este o verificare care durează secunde, chiar secunde, și ajută foarte mult la procesul de VAMA, bineînțeles. De asta zic. Și legătura cu numerele ori, cum zicea și Luisa, foarte important să fie inclus. Noi suntem total de acord. Noi ce am făcut acum la documentele noastre ca să meargă mai rapid este să le includem fix după semnătură, după adresă, scuze. Fix după adresa punem Decathlon UK, adresa, EORI number, atâta. Și la exportator la fel. Asta am cerut, asta am trecut la noi în parametri în sisteme și din fericire până acum nu au avut nicio problemă. Merge foarte bine cu metoda asta. De asemenea, pentru că mi-am pus aminte, un alt sfat, Sergiu, este acela, dacă există posibilitatea de a se trece pe factură, inclusiv regimul vamal al partidei de marfă, adică dacă pleacă cu export sau exemplul pe care l-a dat colegul nostru Marius mai devreme, regim de reexport sau îi se aplică o perfecționare activă. Este de ajutor să se menționeze și acest aspect pe factură. Și bineînțeles, nu în ultimul rând, dacă vorbim de acea declarație de origine, să fie trecută pe factură, așa cum e specificat în acord, fără alte completări, modificări, pentru că se ține cont de acest lucru în momentul în care se verifică originea. Și nu în ultimul rând, bineînțeles, la import în România trebuie să se verifice și numărul EORI din UK. Aceasta este și precizarea făcută de către Direcția Generală a Vămilor. Nu numai textul să fie cel din acord, să se verifice și codul EORI. Foarte important pentru importatorii din România să verifice. Și cum am spus și la început, toate aceste documente, dacă se dorește să face un import aici în România, să se trimită în avans și să se verifice atât de către importator, cât și de comisionarul care vă întocmește documentele. Și bineînțeles, și viceversa, dacă sunteți exportator, să le trimiteți importatorul UK pentru a verifica și el la rândul lui dacă documentul comercial este conform pentru formalitățile vamale în UK. De-aia vă spun, schimbul acesta de informații, comunicarea între toți partenerii este chiar importantă de realizat. Marius, o întrebare pentru tine dintre cei care ne ascultă. Dacă mărfurile sunt sub 55% origine UK, se percep taxe în România? Dacă da, în ce procent? Nu există așa ceva. Adică trebuie să se respecte regula de origine respectivă. Nu avem o regulă procentuală. Adică poate să fie o regulă procentuală valorică, dar dacă se respectă regula respectivă din acord, nu sunt taxe vamale. De-aia vă spun, pentru regulile de origine,
trebuie să se cunoască produsul finit, materiile prime, bineînțeles clasificările tarifare la ambele produse și apoi se verifică în acord. Nu există, nu știu, nu am toată informația. Da, trebuie să se cunoască încadrarea tarifară a produsului finit și apoi se verifică în acord ce regulă se aplică. Aici, dacă se îndeplinește acea regulă, automat, conform TARIC, se mai studiază încă o dată în TARIC, dar în general pentru majoritatea produselor, mare atenție la produsele alimentare. Da, acolo ar putea să mai fie ceva probleme. Dar în principal, pentru produsele industriale, taxa vamală este 0 dacă se respectă regulile din acord. Da, exact. Eu merg tot în linia asta cu Marius. Este foarte important să știți încadrarea tarifară a produsului respectiv, să mergeți în acordul semnat în 24 decembrie între Uniunea Europeană și UK. Acolo e un document care nu este foarte frumos, e ruțel, dar dacă mergeți prin paginile 400-450, o să găsiți codul dumneavoastră și regula pentru originea preferențială. Sunt diferite reguli, cum zicea și Marius, mare atenție la produsele alimentare, care în mare parte cere să fie 100% produs în țara respectivă. Există 1%, cum ne zice și spectatorul respectiv, dar poate să fie și o schimbare de încadrare tarifară sau o schimbare de doar ultimele coduri de încadrare tarifară. Este necesar să mergeți acolo în tabelul respectiv, să verificați produsul dumneavoastră și să înțelegeți regula respectivă. În cazul în care nu este clar, eu vă recomand cu cea mai mare încredere să mergeți la un comisionar vamal. Ei sunt experți, știu să înțeleagă documentele respective și vă pot ajuta să vă zică clar pentru fiecare produs în parte care e regula de preferință originală. Vin cu câteva precizări la ce a spus și Juan. Informații legate de folosirea unor materiale neoriginare pentru a transforma un produs în original găsiți în anexa 2. Pagina din acord începe 464, din câte văd eu aici. 464 din acord. De acolo găsiți toate aceste informații. Dar pentru a înțelege mult mai bine ce înseamnă aplicarea, trebuie să citiți cu foarte, foarte mare atenție toate notele care sunt prevăzute acolo. Dar recomand să discutați cu un comisionar vamal sau să primiți sfatul unui consultant de specialitate. Cel mai important, clasificarea tarifară. Clasificarea tarifară trebuie să fie corectă. Fără o clasificare tarifară corectă, indiferent de regula pe care o aplicați, va fi o regulă greșită, având un cod tarifar, un cod vamal greșit. Mare atenție! Da, și în cazul ăsta am citit că este un export din UK către Uniunea Europeană. Să știți că HMRC are o pagină unde vă ajută să încadrați produsul respectiv. Și chiar dacă nu reușiți cu toate întrebările care vi le pun, aveți opțiunea de a crea un ticket și ei vă răspund într-un termen maxim, cred că de 7 zile lucrătoare. Veți primi un răspuns cu încadrare care trebuie pentru produsul respectiv. Iar pot să adaug că pentru încadrarea vamală răspunzător este exportator versus exportator de obicei. Cel care face factura, el este răspunzător de încadrarea vamală pe care o pune pe documente. De aceea, mare atenție la încadrare. Preferați să întrebați de 100 de ori și să tăiați odată. Da, iar remarca făcută de Juan este binevenită pentru că, iată, HMRC oferă sprijin și vă încurajăm să solicitați sprijin acolo. Oamenii lucrează, nici ei nu sunt experți, dar fac tot posibilul astfel încât să vă ajute. Sau în cel mai rău caz, dacă
ceva îi depășește, te trimite către ministerul respectiv, te îndrumă. Nu te lasă cu problema nerezolvată, cum se spune. O întrebare legată de logistică, dacă tot vorbim de vamă și logistică în vamă. Pentru a putea efectua formalitățile vamale la export în Marea Britanie și la export în România, până la ce oră, întreabă cineva, trebuie să se prezinte un camion în vamă pentru a putea face formalitățile de export în aceea zi? În România trebuie să se intereseze la biroul vamal, unde face formalitatea vamală de import sau de export. Acolo este orarul menționat, precizat. În principal, până la ora 16 poți să, bineînțeles, să te prezinți cu documentele, dar gândiți-vă că mai durează și prelucrarea lor, deci e bine dacă se trimite în avans, este ok. Dar pentru o mai bună cunoaștere a orarului, e bine să știe care este orarul din biroul vamal unde face formalitățile vamale, să se intereseze înainte. Da, bineînțeles, mai ales că vineri este posibil să fie și un program scurt la anumite vame. Nu mai aveți. Felicitări. Nu. S-a revenit cât de cât la un orar normal. Da? Și sunt și situații în care pentru anumite produse se poate pune cerere de vămuire peste program. Exact, acolo vreau să ajung că în UK eu încurajez încă o dată partea asta de predeclarație. Ajută foarte mult. Dacă pleacă astăzi un camion din România să se îndrume spre UK și noi facem o predeclarație înainte să ajungă camionul la graniță, camionul cu cea mai mare posibilitate va trece la orice oră prin granița, pentru că va avea deja un culoar verde sau galben la acest drum. Deci este foarte important este un efort la început, nu zic că nu, să obțineți autorizațiile respective de declarație simplificate, dar vă ajută foarte mult la operativă. Deci eu chiar încurajez partea asta, pentru că este foarte important. Lead time-ul se reduce drastic dacă se face predeclarație. Și transportatori și operatori economici sunt mai fericiți. Din păcate, timpul nostru se apropie de sfârșit. Câteva cuvinte de încheiere, un ultim sfat pentru cei care ne aud și ne văd. În momentul în care vor să facă, încep eu. Te rog. Da. Dacă vor să facă formalități vamale, important să se informeze înainte, să verifice cu foarte mare atenție documentele, dacă este importator, să verifice documentele, să solicite de la firma din UK toate documentele în avans, le analizează, apoi împreună cu comisionarul vor face pregătirile corespunzătoare pentru o formalitate normală. Atât și la export, să se intereseze, bineînțeles, să facă acești pași. Dacă este un agent economic care a mai făcut formalități vamale, cu siguranță că nu va avea probleme în acest proces de vămuire. Da, mulțumesc. Da, e tot în direcția asta. Din punct de vedere al exportului din România, să zicem că este un exemplu la fel că și cum vom face un export către Elveția, deci nu se schimbă mare lucru. Eu zice să încurajăm un pic operator economic din România, nu? O țară care este exportatoare. Nu este foarte greu să exportăm către UK. Este un proces tehnic un pic complex, care va dura câteva săptămâni până ne obișnuim cu el. După aia va fi un proces ca orice alt proces, o să fim ok cu el, o să fim confidenți să-l putem implementa în procesele noastre de transport. Asta e un pic pe unde aș merge eu, să încurajăm să se facă consultanța la
un broker la un comisionar mai mare dacă este nevoie, dar să nu lăsăm un business să moară din motivul ăsta. Este foarte important să înțelegeți că nu este nimic rocket science care să fie foarte complicat de implementat, doar este un pas extra care din păcate trebuie pus în coordinare cu celelalte procese logistice și de transport. Atât. Luisa, încadrând cele menționate de colegii noștri din această sesiune, urmați îndrumările făcute de ei și cereți ajutor. Fiți pregătiți să plătiți pentru serviciile de consultanță, pentru că cei care vă oferă consultanță se pregătesc la rândul lor și nu ezitați. Orice întrebare care pentru voi poate părea ne la locul ei, să o adresați, pentru că veți găsi sprijin. Mulțumim! Mulțumim pentru audiență, sper că v-am lămurit unele dubii și dacă mai sunt întrebări, sigur, Arilog va organiza cu siguranță alte sesiuni pentru a vă răspunde întrebărilor. La revedere!